Salutare, oameni buni, v-am găsit la un nou joculeț pe canal. Acest joculeț este în genul că trebuie să găsești câteva metode pentru a distruge planeta sau așa e genul, cum ar fi. Putem ca oamenii să stea liniștiți pe pământul nostru și să apară dintr-o dată un calamar uriaș. Doi calamari uriași. Ce fac ăștia? Ce o să facă ei? Au cam mâncat din pământ, cred. Ok, hai să dăm reset la chestia asta. Ia să încercăm laserul ăsta. Mamă! Ia cum să încerc. Să fac așa. Un zâmbet. O față. Să că nu mi-a ieșit prea bine. Ia să dau reset. Revin după ce se termină reclamă. Revenit, era o reclamă. Na, se mai întâmplă pe jocul ăsta. Ia să încercăm asteroizi. O ploaie de asteroizi. Mamă! Mamă mia, băieți! 2.550.000 de oameni au murit de la chestia asta. Și mai, uite, să-ți uitați, asta e o chestie faină. Și o să dă câte rachete avem. Vrem doar una, să vă arăt. Dă mai mult puls. Haide, buiți! Ia să... Ma, ce a pățit planeta? S-a umplut de lavă. Wow! O pui și simplu wow! Știu ce s-a dezintegrat toată planeta. Și apoi, dacă mai vreți episoade cu alte planete, să zic, dacă mai vreți episoade cu alte planete, nu uitați să apăsați butonul de like și să scrieți în comentarii, da, e de mai vrem episoade. Bun. Haideți să dăm puțin reset. Am revenit. Din păcate, jocul este pe telefon și mai dau reclame. Jocul acesta. Și dacă vreți să știți mai multe de jocul ăsta, cum se numește acest joc, o să scriu eu. O să vedeți în comentarii numele acestui joc. Și o să mă aștept în comentarii să văd dacă mai vreți episoade. Să vedem ce face acesta. E o rază. Ok. Ok, e o rază. Și ce face? Răuște pământul. What? Au murit toți oamenii și ce s-a întâmplat cu planeta? Noul soare, băieți? Avem un soare nou? Ăla și plecat. Ce s-a întâmplat? S-a dezintegrat pământul. Ok. Haideți să dăm reset. Revenim. Uneori așa mai trebuie să opresc filmarea ca să... Nu știu cum să... Ca să nu mai fie reclame. Uitați, pe acest episod vom încerca 2 planete și așa vom face pe fiecare episod, câte 2 planete pe episod. Ia să vedem. Ce e asta? E luna. What? S-a izbit luna de pământ. Wow! Wow, ia să mai dăm.
Uitați, vezi că pot să fie mai multe. Piu. Mamă, cum... Aproape toată planeta a fost. Ia să vedem dacă puteți să facem o gaură. Ia. Mamă. Oh, gata. Am făcut o gaură, băieți. Ia să mai căurim puțin pe aici. Ia să vedem. Wow. Pur și simplu primitor. Ce asta? Wow, hai să încercăm. Ce este asta? Laser. Ce amuzant. Ia. Aș vrea să încerc ceva. Revenim. Venim, scuze dacă pe episodul n-a reclame, fie să fie. Ia să încercăm gaura mea. Să vedem ce face. Bă, cât am mâncat din pământ. Și toți ăștia sunt așa, liniștiți, doar ăștia. Au murit toți. Să facem acum. Hai, stai că bubuie, să se răcească locul. Hai să dăm reset. Și hai să încercăm viermele. Puteți pune mai mulți? No, nu putem. Mamă, dar câta viermele! Câta viermele! Hai să vedem ce face. Bă, pur și simplu mănâncă din pământ. Și se pici. Hai, bun este. A ieșit, bă. Hai că încercăm. Ne dăm reset. Revenim. Gata? Ia să încercăm planeta asta. Wow. Mamă, câți locuitori. 7650 de milioane de locuitori. Și dacă dăm asta, vedem, se dezintegrează la fel ca pământul? Asta nu înțeleg. Cred că va fi la fel. Te spun. Mai spune mai multe. Așa. Nu-i la fel. Hopa! Mamă, e un pământ dar roșu. Pur și simplu roșu. S-a dezintegrat pur și simplu. Să dăm reset. Wow! Să încercăm cu luna. Pac. Mamă, cum se face? What? Este puțin. Pac, ia să dăm așa puțin, băieți. Uitați-l, o gaură! E umplută înăuntru. Să punem tot acolo. Să dăm un laser. Ne cu laser să bubuie. Wow! Și-a bubuit înăuntru, dar afară n-a dat. Ok. Dar nu trebuie făcut totul praf. Ia să vedem unde stă înăuntru. Am dat. O să mănânce. Da? Mamă. Ia. Mă dăm așa. Ia. Hai să ne întoarcem și puțin pe asta.
Revenim. Dacă băieți, cam aici s-a încheiat și acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și să mă urmăriți pe Facebook. V-am pupat și am fost Teddy. Pa!